Eram un mahalean ca tine și eram eu de vârsta ta. Eram român din Bucovina și niciodată n-o-i uita. Te rog și tu ca să ții minte și la copii să povestești, să vii, să treci printre morminte, acolo în deal ai să găsești. Era o iarnă în 41, cu mari zăpezi, cu frig și vânt. Am vrut să trec pe gheață prutul, să ajung pe al noastre țări, pământ. Eram mai mulți, am mers spre Lunca și noaptea am ajuns pe loc, dar ne-au trădat, trăgeau din pușcă, s-au mestecat omăt și foc. Fugeam de cizma comunistă, ce ajunse și în sat la noi, sub steaua roșie stalinistă, strigau în urma mea postoi. Eram de graniță aproape, dar m-a ajuns un gloante în spate. Și cum cădeam eu jos în apă, am auzit, dă mâna, frate. A prutului roșie apă, cădeam ca niște brazi în el. Apoi ne aruncase în groape, de parcă nici n-a fost de fel. Azi, crucea mea e înclinată, sub a timpului povară, să știi că am iubit și eu acele flori de primăvară. Tu să-mi aduci un mărțișor, că nu mi-au dat să-l pun în piept. Și vreau să-ți spun încetişor că ziua aceea eu aștept. Când toți românii la oaltă și toată mahalaua noastră cu frații buni să se adune, eu mi-am dat viața pentru aceasta.